În imagine puteți vedea în acțiune ciocanul hidraulic Okada 6000. Centrul nostru de ciocane hidraulice Mechanicus dispune de un stoc important de piese ciocane de standard înalt de calitate, importate de la producători acreditați din Uniunea Europeană. Piesele comercializate de noi variază în funcție de producător, pot fi originale sau aftermarket, în funcție de preferințele dumneavoastră. De asemenea, efectuăm reparații ciocane hidraulice și comercializăm aproape toate mărcile de picoane. Efectuăm orice tip de intervenție și asigurăm montarea picoanelor pe utilaje. Putem efectua reparația la sediul dumneavoastră, având un serviciu mobil dedicat pentru reparații mobile sau la sediul nostru din București. Pentru a descoperi mai multe produse și servicii pe care le oferă firma noastră, puteți vizita site-ul nostru www.mechanicus.ro.